Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în leu. Să vedem despre ce este vorba. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile de tarot, în cele de oracol, dar și în talismane. Luna martie este una dintre cele mai încărcate la nivel spiritual și energetic pentru noi toți. Pentru că energia va fi foarte concentrată, vom avea parte de 2 eclipse, una de lună și una de soare. Iar pentru voi tranzitele vor fi foarte concentrate în zona spirituală, pe zona casei a noua, zona guvernată de Jupiter, care în acest moment este în Gemeni. Ce ne spune această casă? Străinătate, aspirații înalte, studii foarte aprofundate și nișate, înțelepciune, posibilitatea să te extinzi dincolo de granița ta sau să treci peste limitele tale, peste condiționările tale. Tot ceea ce are legătură cu mentorii și cu posibilitatea de a te transforma însuți sau însăți dintr-un student într-un profesor. Posibilitatea să publici ceva anume, să fii un profesor sau un îndrumător pentru ceilalți. Tot aici regăsim și zona religiilor sau a spiritualității în funcție de ceea ce crezi. Iar voi aveți berbecul ca arhetip pe zona casei a noua, unde în acest moment Venus este în perioada de retrogradare, Mercur este și el aici în berbec, la jumătatea acestei luni va retrograda și el. Vom avea și o eclipsă de soare în berbec, care vine cu un sens al predestinării și cu un fel de urgență pe care o resimțiți să mergeți într-o anume direcție. Vom avea și ingresul soarelui, dar și ingresul lui Neptun pentru o lungă perioadă de timp. Lucrurile se prezintă în următorul fel. Berbecul este un semn cardinal de foc, foarte compatibil cu voi de altfel și declanșează în voi o trezire spirituală pentru unii dintre voi, o nevoie de a vă dezvolta mai mult, de a face mai multe lucruri. Pentru unii dintre voi poate aduce o relocare în străinătate, pentru alții dintre voi poate aduce o cununie religioasă, o căsătorie, pentru unii dintre voi poate aduce un moment în care deveniți un maestru în area voastră de activitate, un profesor, un îndrumător pentru ceilalți. Pentru alții dintre voi poate aduce reglarea unor situații foarte complicate în ceea ce ține de documente, de aspecte legale în viața voastră. O schimbare. Este o schimbare la 180 de grade care se produce aici. Unii puteți să vă luați o altă cetățenie, puteți cunoaște oameni noi în viața voastră, puteți să cunoașteți un nou partener de viață acum, puteți să vă schimbați mentalitatea sau puteți să fiți premiați, să fiți aplaudați la scenă deschisă pentru înțelepciunea voastră. Vom avea și luna nouă din Fecioară, care este eclipsă de lună, iar pentru voi activează casa banilor. Poate aduce din trecut, să știți, lucruri care s-au mai întâmplat. Dacă nu ați stat bine la nivel financiar sau nu ați avut un loc de muncă, această perioadă poate activa în momentul prezent oportunități noi. Se încheie o perioadă, se încheie un fel de a fi, se încheie, să spunem, perioada în care nu ați avut un loc de muncă pentru că apar șanse noi. Să aplicați la noi locuri de muncă, să vă angajați în altă parte sau apar niște creșteri, niște bonificații, niște premieri, niște bonusuri pentru voi care schimbă, sigur că da, la nivel financiar, pentru voi regulile jocului. Apare prosperitatea și lucrurile se vor transforma astfel încât voi să aveți parte de un trai mai bun. Fecioara este un arhetip critic, organizat și foarte structurat. Fecioara indică și rutină, astfel că dacă în rutina voastră lucrurile au fost bizare, ciudate, confuze sau ați simțit că v-ați plafonat, această perioadă marchează finalitatea acelor lucruri și oportunitatea de schimbare despre care vorbeam. Și schimbarea nu va fi deloc mică, ci pe parcursul lunilor următoare veți vedea cum de la zi la zi toate aceste lucruri și oportunități se apropie de voi și se schimbă încet, încet, pentru ca voi să deveniți o versiune mai bună. Guvernatorul eclipselor, Marte, este în Rac, în casa voastră a 12-a, acolo unde simțiți, poate unii dintre voi, că sunteți neputincioși, că viața voastră nu s-a mișcat în nicio direcție sau că tot ceea ce obțineți cu greu.
Veți vedea că de îndată ce Marte intră pe casa întâi în Leu, pentru că se îndreaptă cu pași repezi către intrarea în Leu, lucrurile vor căpăta sens și veți radia la propriu. Veți fi foarte vizibili, este o perioadă de planificare întocmai și îndeaproape a tuturor acelor lucruri pe care le doriți implementate în viața voastră. Vă doresc să aveți o lună minunată. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților Oracol. Casa a 6-a. Atenție la sănătate, dar și la rutina voastră. Dacă vreți să schimbați ceva în viața voastră, trebuie să schimbați de la nivel de gânduri. De când deschideți ochii dimineața, tot ceea ce se întâmplă în ziua voastră, de acolo își extrage, să spunem așa, esența. Casa a 6 aduce și mentori. Pentru voi este o perioadă foarte benefică să întâlniți oameni care vă învață lucruri noi. Se pot schimba lucruri, așa cum am spus, în ceea ce privește cariera, în ceea ce privește planul profesional, dar și colectivul de muncă. Să intrați în comunități, să faceți niște cursuri și să cunoașteți oameni noi. Pentru voi, energia transmite cumva o îndrumare către mai multă practicalitate. Toate acele idei pe care le ai, pune-le în practică. Trebuie puse în practică. Casa a 8-a. Aici este un aspect foarte interesant pentru că în casa a 8-a aveți peștii voi, aici este Saturn, de aici va pleca Neptun către casa a 9-a. Este și locul în care Venus se va întoarce în această perioadă de retrogradare, de unde veți atrage mai mulți bani. Bani din străinătate, să fiți atenți la cheltuieli, să nu fiți foarte îngăduitori sau indulgenți cu banii voștri din viitor, spre exemplu să faceți niște credite gândindu-vă că aveți voi oportunitatea să le achitați. Vremurile acestea se schimbă puțin și mai multă precauție este benefică fiecăruia dintre noi. Este și depășirea fricilor, tot ceea ce nu funcționează în viața voastră poate fi acum conștientizat și îndepărtat din viața voastră prin disciplină. Înseamnă să fiți conștienți, să nu vă mai lăsați cuprinși de frică, de teamă, de emoții negative, pentru că sunteți foarte puternici. Neptun. Ce interesant! Schimbarea perspectivei despre viață. Leul va trece prin transformări foarte, foarte puternice și începând cu această lună martie își va găsi inspirația. Tot ceea ce vă inspiră către lucruri optimiste pentru a vă ridica vibrația, vă poate susține să vă îndepliniți cele mai profunde dorințe. De asemenea, pentru unii dintre voi va fi un fel de conștientizare, ceva de genul și eu unde am fost până acum. Ceva din ceea ce ați crezut se schimbă radical. Este ca și când cade vălul. Veți putea avea acces să vedeți foarte clar țesătura realității. Arcașul, magicianul, direct la țintă. Avem aici un cal ca simbol, posibilitatea să te deplasezi, să ieși în lume, să accesezi oportunități care înainte îți erau inaccesibile la propriu. Concentrare maximă, iar rezultatul final îl vei vedea înspre toamnă. Foarte multă precizie. Fii atent la ceea ce gândești, pentru că noi nu primim ceea ce vrem, primim ceea ce suntem. Fii atent la gândurile tale. Viața ta se schimbă. În ce direcție vei decide doar tu acest lucru. Conștient sau inconștient? O strategie, timpul să planifici ceva. 6 de cupe, uite, pe zona de relații. 2 de bâte, strategie. Și mai luăm 2 surprize. Este un fel de grabă, de predestinare, de discuții care au loc, gânduri care îți vin acum în minte, idei pe care le poți transforma în ceva concret. Unii dintre voi vă veți pune cel mai probabil întrebări foarte serioase în ceea ce privește căsnicia, în cazul în care sunteți într-un parteneriat. Pentru alții dintre voi este o discuție de aplanarea unor conflicte.
o discuție despre direcția nouă în care vă îndreptați, dacă împreună sau separat. Pentru alții dintre voi este un punct de echilibru major pe care îl puteți atinge în această lună, în parteneriatul vostru, dar și la nivel financiar. Este o strategie de viață pe care o faceți acum, care poate fi implementată foarte ușor și care are efecte foarte bune pe termen lung. Pentru alții dintre voi se deslușește un mister. Poate fi o acțiune care vă duce către revenirea cuiva în viața voastră. Fie aveți o conversație cu cineva drag vouă despre etapele imediat următoare din viitorul vostru, planificarea viitorului împreună, fie este o concretizare a unor gânduri pe care le aveți, înțelegerea unor lucruri pe care nu le puteți schimba și atingerea acelui punct de echilibru în sensul că vă puteți elibera de acea stare de neputință care v-a încercat o îndelungată perioadă de timp. Cei care sunteți singuri, tot așa în baza unei decizii de a ieși din casă, de a face lucrurile diferit, de a participa la niște cursuri, de a merge la teatru, fiecare cum crede că este mai bine pentru sine, puteți întâlni pe cineva. O persoană care, uite, ori a fost căsătorită, ori este văduvă sau văduv, ori este o persoană pe care ați cunoscut-o cândva, într-un anumit moment din spațiu și din timp, ori o persoană care vă este atât de cunoscută la nivel energetic, încât lucrurile se vor așeza foarte lin și foarte ușor, pentru ca voi doi să deveniți un cuplu foarte armonios. Pentru alții dintre voi este o posibilă revenire a cuiva din trecut, o persoană care poate fi inclusiv căsătorită, care poate fi plină de regrete sau care poate acum conștientiza lucrurile într-o formă diferită. Îmbunătățirea relației cu ai voștri copii mai este aici prezentă. Asul de cupe, vindecare, iubire nouă, un alt nivel în relația voastră de iubire, mai multă înțelegere și compasiune, o revenire la nivel financiar, o revenire la un trai mai bun, la vremuri mai bune pentru voi ca familie sau potențialul să cunoașteți pe cineva nou. Iar aici avem steaua pe care o voi ascunde pentru că am avut un claim pentru sexualitate, nuditate de la YouTube din cauza nudurilor de pe această carte și nu numai. Steaua, o nouă direcție pe zona relațiilor, o frecvență mai înaltă, lucrurile în relații pentru voi începând cu această lună se vor lămuri. Asta nu înseamnă că veți rămâne toți dintre voi cu partenerii voștri actuali, înseamnă că dacă aveți dubii, veți primi răspunsul potrivit pentru voi și viața voastră va deveni mai ușoară ulterior, indiferent dacă decideți să rămâneți cu omul despre care aveți acum dubii, întrebări sau nu. Pentru că asul de cupe înseamnă o altă frecvență, mai bine de atât. Pentru alții dintre voi este un moment de apogeu, accesarea înțelepciunii, înțelepțirea voastră, maturizarea în relație, conștientizarea că faceți o echipă foarte bună împreună, că vă cunoașteți de mult timp și că ceva trebuie să faceți diferit pentru că sunteți foarte încăpățânați. Și aceste conștientizări duc la sudarea relației voastre și mai mulți. Iar pentru cei singuri, uite, predestinare. Puteți întâlni începând cu luna martie pe cineva care să fie în plină sau pe deplin în rezonanță cu voi. Magie pe zona de relații. Lucruri extraordinare pe zona de relații. Fiecare dintre voi va experimenta ce înseamnă să fie extraordinar, ori apreciere, ori complimente, ori pur și simplu viața voastră se schimbă și este un restart, așa cum am menționat. Iertare, posibilitate de împăcare sau un început nou, chiar dacă aveți un partener. Aveți o discuție și ajungeți la apreciere reciprocă. Este de ajuns ca unul dintre voi să-și schimbe viziunea cu adevărat, să urce pe o frecvență înaltă și celălalt îl va urma.
pe zona de relații la nivel financiar, cu Saturn pe casa banilor celorlalți și cu nodul sud karmic în Fecioară, acum pe zona banilor, lucrurile vor evolua. Pentru că voi va trebui să interveniți asupra comportamentului vostru când vine vorba despre cheltuieli, despre aprecierea lucrurilor din jurul vostru, atașamentele față de planul material pentru a vă îmbunătăți viața. Lucrurile se schimbă și se schimbă într-o direcție bună și favorabilă pentru voi, în sensul că vă eliberați ori de niște datorii, ori de o situație sau în care ați dus lupte încrâncenate, neajunsuri, ați simțit în permanență că nu este de ajuns sau când credeați că lucrurile stau bine, apărea ceva neprevăzut care vă scotea din zona de confort sau din planul pe care voi l-ați gândit îndeaproape. Este o oportunitate către o șansă, către succes. Sunteți fix la un pas de succesul vostru. Asta indică acțiune, planuri, strategie. Să faceți ceva pentru a vă îmbunătăți viața. Asul de spade, un contract, o conversație, ceva se schimbă și la locul vostru de muncă, ori vă lărgiți cumva viziunea, numărul de clienți, veți capta voi mai mult atenția celor din jurul vostru, ori puteți edita, scrie o carte, deveni vizibil într-o anume formă, vă puteți înscrie la niște studii sau puteți folosi o diplomă, experiența voastră din această viață pentru a câștiga mai mulți bani. Pentru alții dintre voi poate fi o promovare. Un altul preot, un contract de muncă stabil sau ceva ferm, un contract care se achită, o reziliere poate fi în cazul în care a existat o constrângere, achitarea unei datorii, o eliberare de constrângeri la nivel financiar. Aici avem o carte care spune în felul următor. Banii în acest moment sunt pe o pantă ascendentă. Ești într-un ciclu pozitiv al banilor, într-o etapă optimistă. De acum lucrurile încep să curgă ușor pentru tine, însă nu pică din cer. Facem noi viața să ni se întâmple. Ești într-un punct din viața ta în care poți construi un imperiu și poți deveni o autoritate, o somitate într-un anume domeniu, respectat, antreprenor, o autoritate. Confort, o viață foarte bună, reevaluarea unor lucruri sau ți se recrează o șansă pentru că tu trebuia să ai ceva, ai un sens, o menire și acum în sfârșit te întâlnești față în față cu această oportunitate. La nivel emoțional, tot răul spre bine. După o perioadă de zbucium interior, de stres și de nervi, lucrurile se liniștesc pentru tine și apare bucuria, fericirea, optimismul. Ce înseamnă aceste cărți? Trebuie să lași în spate ce nu a funcționat. Este pierdere de energie să te mai gândești la asta. Nu poți controla anumite lucruri, acceptă. Vezi ce poți face bine pentru tine și concentrează-te pe asta. La nivel de sănătate, atenție la plămâni și la sistemul nervos, la echilibru, la rutină sănătoasă și disciplină, pentru că poți atinge, metaforic vorbind, cerul cu mâna. Poți avea tot ceea ce îți dorești, ești un om foarte puternic care poate obține lucrurile pe care și le dorește. Dacă nu le ai, nu primim ceea ce ne dorim, ci ceea ce suntem. Este un dezechilibru în tine. Poate fi la nivel hormonal, atenție, sau la nivel de microbiom. Pot fi ușoare stări de anxietate și de depresie care te-au încurcat, însă îți poți reveni. Pentru alții dintre voi poate fi parteneriatul, care acum se reglează, iertarea unor trădări sau îmbunătățirea vieții de la cel mai mic nivel până la cel mai înalt nivel. O echipă bună cu cineva. Aici poate apărea în viața ta un om cu care să faci echipă bună. 10 de cupe. Și mi-a sărit din pachet. Împlinire și desăvârșire. Regele de cupe și cavalerul de monede. Ce iubești tu cel mai mult pe această lume poate fi al tău. În sensul că
Dacă vrei să fii într-o relație, poți fi. Poate nu neapărat cu cine îți dorești, pentru că nu mai este potrivit pentru tine, dar poți avea un partener de viață care să te iubească așa cum meriți. Pentru alții dintre voi poate fi chiar un om care să te șocheze și să te surprindă, să apară în viața ta cineva care la propriu îți schimbă viața. Iar pentru alții dintre voi poate fi împlinirea, desăvârșirea, uite din nou turnul, luminarea minții, claritatea mentală de care ai nevoie, epifania, trezirea. Să înțelegi că tu ești la pupitru, că tu ești cel care conduce mașina, nu mașina te conduce pe tine. Poate fi un loc de muncă așa cum ți-ai dorit, așa cum ai visat, poate fi afacerea ta care crește, poate fi o stare de sănătate mai bună. Atenție la lucrurile pe care le ții în tine, la lucrurile fixe pe care nu le eliberezi. Trebuie eliberat ceva, aici avem scorpionul, scorpionul are legătură cu colonul, lucrurile pe care le ții, care te intoxică. Eliberează și în locul lor, pentru că se creează spațiu, vin altele mai bune. Să vedem ce ne spun și talismanele. Din punctul meu de vedere, această lună martie este o lună fabuloasă, nu grea, fabuloasă. ADN-ul, vindecare până la nivel celular, vindecarea ta și a neamului tău. Vindecare de karmă, depășirea unor situații mai complicate de viață, închiderea unor cicluri care au legătură cu traiul, posibilitatea ta de a te descurca în această viață. Uite, se schimbă frecvența, poți fi auzit, popularitate, pentru unii celebritate sau, așa cum am spus, autoritate într-un anume domeniu. Poți conștientiza niște lucruri vechi. Poți avea parte de acele conștientizări care te ajută să te deblochezi. Uite, profesori, poate unii dintre voi sunteți profesori sau începeți acum o etapă nouă din viața voastră și pe măsură ce înaintați veți învăța niște lucruri care vă garantează succesul. Judecata, posibilitatea să reveniți asupra lucruri pentru că acum aveți experiență. Cu mintea de acum și cu anii de atunci, așa se spune. Ai lumea la picioare, o sincronicitate perfectă. Big Bang-ul, când a început totul, se încheie ceva ce a început acum o bucată de timp, elimini un stres și ți se umple inima de bucurie. O nouă șansă, atragi magnetic bunăstarea în viața ta. Dar trebuie să faci ceva pentru asta. Să te gândești la toate momentele din viața ta și la cum ai reacționat în acele situații, în acele ipostaze. Amintirile, pot ieși la suprafață niște amintiri sau reveni niște oameni cu care poate ai avut o relație pentru că trebuie încheiat, concretizat ceva. Și lucrurile pot fi foarte bune între voi pentru că ați învățat ceva din asta, o victorie, sau poți înțelege din acea dinamică relațională ce s-a întâmplat acolo, iar asta ție ți aduce un mare câștig. O victorie și la nivel financiar, o victorie și la nivel medical, o posibilitate de vindecare, o pauză, o remisie, chiar pentru unii dintre voi. Uite, scorpionul, ce l-am simțit. Ideea asta în felul următor. Posibilitatea de a elibera lucrurile toxice. Ceea ce nu vă dați voi seama că vă încurcă, poate dispărea din viața voastră sau poate aveți legătură cu un scorpion sau aici este Pluto pe casa relațiilor care vă ajută să vă transformați și vă aduce în viață oamenii potriviți sau îi alungă pe cei toxici. Inițialele sunt L-E-Z și C. Leziuni. La corazon, la inimă. Situații care se schimbă. Veți vedea că viața voastră începe să capete sens. Un sens diferit. Atenție la orgoliu și la exces de zel. Să știți că aceasta este o lună care vă înțelepțește. Veți vedea că nu are sens să intrați în lupte pentru putere cu nimeni și pentru nimic, pentru că ce este al vostru este pus deoparte. Oh, lector universitar, profesorat, urcați, dragii mei, voi evoluați foarte mult și spiritual, dar și la nivel de înțelepciune. Veți vedea că se întâmplă niște lucruri fantastice.
10. Roata destinului. Șansa voastră este aici. Șansa voastră, eclipsele acestea vor avea un rol al predestinării foarte puternic pentru voi și veți vedea schimbările în lunile ce vor urma. Eu vă doresc mult bine și conștientizări în acest sens, să vă puteți alinia la cel mai bun potențial pentru voi în această viață, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!